Suntem între cele două zatoane. Astăzi a trecut o săptămână de când suntem în expediție. Mai avem este cel mai greu drum de mers cu bicla, pentru că, mă rog, drum. Să mergem pe scoicile astea și nu se poate pe bicicletă sub nicio formă, trebuie împins. A fost că aici e bine că am găsit cam un golfuleț, până acum n-am putut filma că eram în stuf. Mai urmează o bucățică până la zatonul mare, de vreo 10 km. Mergem cu o viteză de 4-5, împingând la biclă. Am transpirat, sunt freșcă. Dar ce mă omoară cel mai mult sunt tăunii. După cum i-au zis pe buze, m-au terminat tot drumul. Acum fac o pauză de 2-3 minute și iau din loc că nu se poate sta. Am dat cu autan, cu spray-uri, cu cu orice, da, degeaba. Da, și anul trecut a fost la fel de greu porțiunea asta. Restul, dacă când ajungem la zatonul mare spre Perișor, nu mai e niciun fel de problemă. Se poate merge pe malul mării aici, dar nu se poate merge pentru că este singurul loc în România unde stuful crește în mare. O porțiune de, nu știu, 10 metri, 15, 20 de metri. Uite, aici în stânga este marea, în dreapta cu scoicile astea. Delta. Ok. Hai că revin puțin mai târziu, că mai am 5 minute de filmat. Bye!